venit pe canalul meu! Pentru cei care nu mă cunosc, eu sunt Cristina și astăzi vom face slime cu fetele mele, Alexandra și Antonia. Cum zici, mami? Hai! Bună! Țărășinică? Hai să nu-ți fie! Să trecem la treabă! Să ne distrăm! Să ne distrăm, fata? Dar cum să nu? Sper. Începem cu lipiciul. Deci avem nevoie de lipici, spumă de raz, activator pentru slime. Uite, e bine, mami. Lipici. Acolo avem slime și clay. Să vedem ce ne iese. Să începem. Punem un pic de lipici, să vedem unde se fac. Unde se face ăla mai bine? Da. Hai că pune ce ție, mami, spune. Lipici. Wow. Stai. Și la Antonia. Mult. Mult a pus, mami. Și Alexandra. Stop, mama. Capacul. Așa, am pus lipici. Mixi? Mixi, da. Amestecăm. Punem spuma de ras? Da. După... Da, ia, alai. Ce punem acum? Da. Activatorul? Da, alai. Hai să vedem ce se întâmplă. Hai să vedem, stai să punem mami. Cât m-a pus prea mult. Mixa? Ia, acum amestecăm. Amestecăm. Tare. Nu știu care este primul. Dar nici nu știu asta. Face mixe, repede. Nu ce șansă. Iese? Să mai punem. Facem. Și Antonia. Și Alexandra. Amestecă. Nu iese. Am izbuta sunt. Amestecă, iubită. A ieșit spumos. Da, că mai trebuie oare? Ce să mai trebuie să oare? Da, asta ceva trebuie. Asta poate ai pus prea mult. Putem pune un pic? Da, dacă nici acolo nu se... Da, s-a întărit. Da? Nu, este prin ăla cu fostele. Oh, nu. Nu, care e problema? Nu, că nu blubble. Stai că-ți dăm un șerbuțel. Sunt plici. Este că nu mai ce plici. Nu fac mai tare picoi, tu faci mai tare. Să nu iasă din farfuriță. Și mie? Ce ți se spune? Nu știu, Alexandra? Pune mult și că slime. Like roza. Roza vrei? Da, și tu vrei lila și tu vrei ghion? Ia uite ce păi. A ieșit la tine. Nu a ieșit, dar e așa, ca o spumă. Nu este că nu am. Facem slime today. Slime today. Iese, până la urmă cât iese, a? Zic că iese. Și mie? Și ție. Și Alexandra?
nu iese. Nu, pune mâna acolo. Ia pune here. Mai țin. A, îți iese? Nu. Ia amestecul mai încet. Nu fac mai mult slime. Mai iubita mea, mult, Cred că mult, sunt la mult. mine Aveai cam mai mult decât, da? Hai să punem și spuma de la să vedem ce se întâmplă. Poate asta e secretul. Și noi nu știm. Și mai ajunge. Amestecă mai încet, poate ți iese dacă amestecă mai încet. Uite așa, mamă. Nu pune mânuța. Ajută-mă, nu pot să iei. Așa, mă, Nu uite așa. știu să văd. Să-i cum nu știu absolut. Cred că te ajută, mami. Și eu fac. Dar fă numai încet, da? Scufule. Ăsta e barba fotati. E pentru barba lui tati, da, iubita mea. Cum știi tu? E și barba fotati, da? Îi facem slime cu barba. A, iese? Parcă uite, parcă se prinde așa. Slime-ul. Nu știu că la mine nu pe afară. Eu am Hai să mai punem din asta. și Cred eu. că și la mine mai trebuie, dar da, cam pe afară. Băgăm un pic de lipiș din acesta să vedem ce se întâmplă. Și eu. Și nu, Antonia. Și Alexandra. Yeah. Să vedem și- Se face, mami! Da! Se face slime-ul! Wow! Bă. Lasă-l mai jos să-mi dai pe tine. Deci asta era secret. Ia uite. Wow, ești facilă. Cum, mami? Cum, mami? Cum fac? Cum fac și eu? Mai da, dăm da. ceva actor să vedem ce se întâmplă. Aia și Poate eu. să nu. Ce de place. Mixen. Excelent. I like mixen. Scoate-n. Îl scot slime acum. Încă nu e gata. Acum nu e gata. Ești gata? Nu, Facem așa. Nu e? nu mai pune de la. Și tati via? Și tati când vine acasă, ne vede aici pe toate aliniate. Când facem slime. Să ne punem de pici. Și eu? Și Anton. De mine? Mă vreau un pic. De mine? Uite, fă tu aici, în asta, că e mai mică. Mami. De mine? Fă în asta, iubita. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Vrei să mergi? Ia, mestec acum. Mai e lipiș, da. Ar trebui să mai torci și tu. Da. Unde este? Uite aici am asta, dacă nu torn, nu asta și mă. Oh nein, ich weiß. Mai calo vreau rosa calo. Păi Doar stai să unul ai facem dat, prima nu? dată, mami. Ce? Doar unul de ăsta era. Cuc, mami! Wow! Ce-ai făcut așa, Andrea? Mizerie! Facem mizerie cu slime-ul ăsta. Clar. Eu nu fac mizerie. Antonia, nu faci mizerie, Antonia. Faci curat? Îmi fac? Spun? Nu. Cred că am pus și prea tare, poate. Voilà. Oh. Mai stai, mami. La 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 la.
lasă mami prima dată. De să te ajute, mami. Zic. Bun, și voi. Hai, Nica. Am dau altceva. Așa. Ding dong, ding dong, ding dong, dang da. Ding dong, ding dong, ding dong, dang da. Ding dong, ding dong, dang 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 da. Ding dong, ding dong, dang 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 da. Iese. Uite. Dang dang ding dong, dang dang ding dong, dang dang ding dong. Dang dang ding dong, dang dang ding dong, dang ding dang dong. Dang dang ding dong, dang dang ding dong, ding dang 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 dang. Nu-i bine așa în ea. De ce nu e bine, mami? Ai tiu. Scoatem climatatul? Hai să punem mami asta aici așa. Punem mami pe Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Nu spune nimic. Ce-ai făcut ăsta aici? Hai să punem un pic din asta. Ia să cam asta ce e. I like ăsta. I like it. Îți place, iubita mea? Da. It's my favorite. Îi supun ăsta. Lasă văd. De mie. Cum e? It's long good. Yeah, it's good. Îți place? Da. La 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 la. Nu mă iau. Și eu. Dar nu știu cum să desfaci. Stai here focat. Da. Eu facem slime. Uite mișto e. I like E it. roza, Antonia, roza. I like rosa. Și tu vrei? Wow. Ia. Oh, ce este asta și burete. Da, volet. Stăm here. Ia uite ce fain e, mă. Wow, dar de mie. Uite, ia roza. Da, rosa. Ok. Nu-și fac asta. Măcar să ne distrăm cu asta. Galben? Care vrei? Ia să încerc eu să fac așa. Oh, ce fain e. Ajută un pic și pe Alex, Antonia. Da. Hai așa. Tărit. Nu pot. Hai să te ajut. Mâna asta ajut. Ajută-mă. Acum. Uite. Ce-ai făcut? Nu, e mic. De mânarie. De paper. Îmi pune aici. De ce vrei să nu? Mâna mea e sus. Haide, ia. Nu iese. Ia se. Hai, așa. Hai, mă, de ce fain e asta? Gata. Asta. Paper. Eu joc cu sar? Uite așa. La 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 la. Schwarzel ist meine favorite Ce fain e asta? Uite, Antonia. De mie. Ia. Deci mai e și slime-ul. Da, că ne distrăm cu asta. Balon, ai? Sau? Balon. Nu știu. Acum l-am dămâncat cam. De ce? Deci, puteai să pui slime-ul de ăsta în balon și ieșea minge de aia de strângeai și revenea la loc. Și puteți... Hai, ia și joc. Oh. Îți place?
Guacu, zapă, schiună. Zapă, vin înapoi. La ce? Da, mai dăm și eu. Păi stai să-l desfacă, mami. Ah. Animal. Oh, ia uite, mami. Dă și mami. Aici. Ah. La pică mai iete. Nu, pâine asta. I like springwater. I Ți-ai like, ieșit? A? Ți-ai ieșit? I like ăsta. Aveam fac Hai dă-mi ăsta. spumă de aderas. Andy, aveam ăsta. Păi? Ce spun? Da, atât. Ăsta nu. Lasă așa. Lasă așa cu Yay! Așa, yay! Dar facem un time, da. Ne-a ieșit slime-ul. Da, am timp. Andy, ăsta vreau ăsta. Care e vita, Andy? Ăla. Vrei să punem clipici? Da. Cum să punem? Și ăsta îl las eu. Are. Care, ce culoare vrei? Asta. Roza? Da. La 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 la. Da. Nu, uite. Și piața. Asta e un din asta aici. Să stai și cu mine. Facem așa. Să vedem dacă e desfăcut. Cum e desfăcut? Foarte. Stai că trebuie să fac asta. Așa, hai. Wow, așa. Facem? Mixăm. Și Mixăm. eu vreau. Mi-a scăzut, stai. Vreau și eu. Vă arătăm? Asta, mami. Uite așa. Uite, uite, wow! Ia uite ce frumos a făcut Alexa Antonia. Acum fă așa cu mine. Așa. Așa. Mixăm acum. Așa, mixăm. Și eu. Cum e asta? Wow. Ia uite și asta ce pe de om. Cum scoate ăsta sprinkle? Aoleu! It's good sprinkle îl scoate afară? Loc. Minha. Minha. Dosi. Te ajut? Nu e? Ok. I like și eu. Nu mai e în asta, nu? Poți să folosesc pe ăla? Sau pui înapoi? I like sprinkle. I like sprinkle ceva. I like asta. I like asta pun? Da. Unde pun? Ia. Ok. Amestecăm cu din asta. Să provezi din nou. Face acum Alexandra slime. Și De eu lecții. vreau sprinkle, fac așa, așa. Uite ce fain și asta. Mancisile. Hlam and Hey, it's mine slime. Fain, mami.
Cine este? Anti-slime, anti-slime. Lepete, lepete, slime, slime, slime. Nu știu ce este. Îl punem Ia din... uite, Punem și ăsta? Pune și la mână. Cum fac eu? De mie. Unde? Wow, așa mult ai pus. Trebuie să punem un așa și-l fac așa. Și ăsta? Și îl pune și tu. Nu-i voie. Dar nu pune așa mult. Care nu intru? Hai să vezi aici. Uite. Uite. Nu-i scute. Nu mixez. Așa publicăm, da? Ok. Punem și ție. Eu pun și ție. Vedeți? Aici mai neplin. Ia, fă ce să la fac. Fac vedeți. Yay, a reușit Alexandra să facă slime. Good job, Alexandra. Good job, Alexandra. Haide să-l punem schipici în el. Hai să-l mai așa. Este pe pline. Ce fain este. Cook, vedeți. Vedeți, mami. Dankeschön. Place? Da, mi-și place. Ce pită. Gata. Ce fain asta. Ala e glună, mai tu. Hai să te desfacă, mami. Hai să te ajută, mami. Au! Hei! Lasă slime acolo! Acolo lasă, mami. Punem asta? Pune aici, pita mea. Ok, gata. Wow! O să pun și eu pus mult. schipici, nu? Ia, pune. De care? De care vrei? Ha? Cu albastru cu hai tot cu albastru. Pune, nu știu. Asta e nașpa. Pam, pam, pam. Wow, ia uite ce fain e. E și mai mare. Am trebuie să-l desfac. Lucia. Fain. Vreau să scap. Cât ați le-am făcut eu? Am avea leu? Ce mai vrei? Băi, și cum cade? Are că ăsta Poate mai e chelul. mare? Vreau chel, De mami. tot. Help-me. Vrei chel? Da, acum eu vreau chel. De mine pic. Hai să nu fac. Am vrut. Wow. Dă ăsta la o parte că se mătărește. Se... Toți. Ai, toți. Toți slime. Haide. Bine, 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 bine. Hop. Hop, hop, hop. Hai să dea mami altă culoare. Ce culoare să dea? Din asta așa? Da. Uite ce frumoasă e asta. Hai tot așa. Wow. Hai că e suficient. Mai pui și tu? Wow. A pus tot Antonia. A pus mult. Ia uite ce fain a ieșit. Hai, pune aici, pune aici. Aici așa ca să licesc de asta. Așa. Wow, ia uite ce fain e. Ia uite ce fain e ăsta. Ia uite. De mine că se fain. Ia. Cum e? Uite ce fain e. Îi pune aici
zicea mami că se lipească de... se lipește de mână. N-ai mica. Nu nimic, iubita mea. Hai să punem și pe ăsta. Ia. Tu facem seama sau? Asta am făcut. Ce-ai făcut? Ia slime-ul la Alexandra. Ia uite cum ai și slime-ul la Alexandra. Slime-ul la Alexandra este gata. Mai fi iau ăsta? Ce-ți fac mami și pe Eu zic cu ăsta. Nu pataina. Ai o papestire. Pastinele. Ales plăcerile. Pastinele. Punem și here. Piescă. Pom pam. Pum pam pi. Pam pi. Pum pam pi. Eu vreau ăsta. Uite, asta verde. Like eu. Hai să ți-l spun. Eu fac. Da, Și tu poți? nu? Nu poți, mami. Mami te ajută, da? De mie. Ține asta, mami. Aveam calul ceva. Uite ce frumos. I like ăsta. I like trebuie. În asta cred că am pus prea mult de la I like altceva. întăritor de la. I like ăsta. Dar dacă l-amestecăm asta cu asta, I like ăsta. ce se întâmplă? Nu se strică, nu? Da, și eu pun de la. Doar puțin. Asta. Mommy, help me. Nu poate că era. Ce mic e asta? A făcut o inimă. Mulțumesc, mami. Ia. Nu place feta mea. Ia uite ce faină e Ana Alexandra. Eu și eu. Așa ne ia ce... Nu vă spune. Ia mă. Eu pun acolo? Pune iubita mea. Hai să strângem un pic de aici. Uite zi. Vai, slime. Am făcut tot produs. Mai facem? Mai fac? Pune, mami. Eu am pus multe, am multe. Wow! Tina. Super, Antonia. Hai să pună și mami. Pun și eu aici? Da. Lasă, văd. Wow! Ia uite ce frumos e și ăsta. Ăsta is good, boy. Îți place? Te distrezi, Antonia? Da. Îți place mult. Bravo. Uite ce fain să faci. Ți-ai făcut mai mână mea? Și a picat ca mine ăsta. Da. Îți înseamnă și Da, zeamă. asta Îți văd, iubita. Ce se scuță înseamnă pe mine. Lasă cine pe cine. La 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 la. Hai să punem și pe ăsta. Să ia și ăsta. Culoare. Nu, stai. Eu am culoare asta. Pune aici, uite, iubita. Pune aici. Nu. Gata. Wow! N-am ce-am făcut. Ia uite la Antonia. Vai, mă. Wow! Cât de frumos e, mami! Vreau să fac și eu. Nu. Vreau să fac facem ăsta. Hai să punem și mami ăsta. De aici. Alia ăsta așa, Andrea? Ok. Ia, uite ce fain e ăsta. Uite, mami. Wow, și plapuri. Și albastru. Bravo, mami. Am vrea să tu scot cu boi. Îți place? Da. La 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 la. Mix and sense,
cap. Te-am luat parte? Nu vrei cu ăsta? Iată-ți. Uite-ți ce frumos e slime-ul Antonia. Și ăsta e bună slime. Te ajut, mami? Da. Help me. Deci asta, dacă vrei să faci din asta slime, trebuie să ai mult. Și te uiți ce De fain. mia! Ia uite ce fain ești la Da, nu, să nu carte. Caina. Caina. S-a terminat. Acum scrie ăsta. Uite. Ăsta punem. Ia dă-mi mie. Ai, ce mișto. Ce-a făcut? Ce-ai făcut, Alexandra? Uite ce-a făcut Alexandra, slime, adevărat. Și eu vreau. Lasă-l, mami. O ia pe ăsta. Lasă-l pe ăsta, mami, te pune mami negru. Ajută-mă, Alexandra, să-l desfaci. Și eu vreau ăsta. Nu, azi, dă-i lui Alexandra să-l desfac. Nu. Eu nu putem mai două, mami, că eu sunt mai... Ajută-mă. Ce-a făcut mai mega mea? Da, ce? Uite ce faci, mami. O tapă. De ce? Pune și mie. Ok. Dankeschön. Für mich, Mami. Dacă vrei te învăț. Mamă, frumos. De ce nu știu frumos? Asta-i tot? Sau s-a legat? Sunt două. Sau... Și ăsta ce-mi place, uite ce mișto este. Și ăsta e faină. De mie. O, nimeni. Are ăsta. S-a lipit acolo. A, dar astea sunt doresc, Scot. Așa e bună. Vrei punem faci? Repede. Nu pune... Pune... Unde ce duc? Aleg ăsta. Ok. Unde e ăla? Da. Uite ce fain, vezi? S-a Gata? întărit. Gata. Nu știu de ce ai. Se întăresc super repede. Uite pe care le-ai făcut, vezi ce fain? Eu am făcut slime. Să punem așa frumos ca să le... La la la. Wow! La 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 la. Ui, ce bate? Vrei? Nu mai vreau oameni, că mi-ajunge, uite. Apic. Uite, un pic a făcut. Nu, apic. Mai pui un pic? Mai Da. pui un pic. Hai. Nu Hai să e. arătăm ce frumos e și slime-ul Antonia. Ia uite ce fain e. Alexandra. Gata. Bravo! Vezi cum? Dankeschön! Ești mai slime, nu-i daină. Nu e mai mult. Mai punem pic acolo ăsta. Ia uite ce fain. Ia uite și că e acolo. Mai pune un pic.
Cănușa. E roza. Și cănușa pe servirea ăsta fără ăsta la tutti. Bravo, iubite. Mamă, ce mișto este. Ăsta e și super. Adalie. Da, mă, dar mă uitam la el cât de frumos e. De frumos l-a făcut Antonia. Ce să mai punem, mama? Mai punem negru? Da. Wow! Faci? Ușor să mă da, răspund. Mami. I like ăsta lui blue. Nu mă răpus. Deci, Ăsta așa? Așa? Da, e cât așa. Opa, bravo. I like ăsta. For me. Vedeți? Ce pune așa? Dankeschön. Keine. yeah. Ist keine mehr. Aha. Da nu Adică, uite, zici că e... Zici că-s nori, uite. Pui mâna pe ei și... E de... Da. Deci distracție aici la Antonia. Ah, am pus. Wow! Anima fele să li băgăm așa. Vine tati acasă și ne găsește aici. Da, la la la. La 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 la. Și ce ai? La. Deci ăsta e miștorân. Da. Dar dacă... Vine cu secret. Cea mai mare distracție cred că asta e. Ce zici? Mhm. Ia uite ce fain s-a făcut. Ia uite, Uite. mamă. Nu pune pe mine. Nu, nu putem zice, mamă. Am făcut... Gata? Nu e... Nu pune pe Ia. față. Ia și- Ai grijă, uite, nu pune pe față. Să-mi spun frumos. Clar. Mai încolo, după ce terminăm, spune un pic în mine. Nu. Asta a fost pentru astăzi. Nu ne-a ieșit slime-ul, dar măcar ne-am distrat. Nu uitați să dați like, subscribe și ne vedem data viitoare. Tschüss! Tschüss.